Salut și bine v-am regăsit la primul episod de pe acest canal. În acest episod o să vă ajut cum să vă băgați tracere, kill, fix, blood fix, astea pe 5M. Și suntem aici cu Zinon. Yes, man. Salut. Așa, înainte intrați pe serverul ăsta de Discord care o să vi-l dau în descriere. Și începem cu FPS pecurile. Vă luați de aici unul, eu l-am pe ăsta de exemplu, dar cred. Îl descărcați frumos. Trebuie să aveți un raru, da? Să nu uitați, trebuie să aveți un raru. Vă-l instalați. Așa. Îl deschideți. Intrați pe el. Și aveți aici Citizen-ul. Click data 5M, Open File Location. Application data și ștergeți Citizen-ul. Eu nu o să-l mai șterg pentru că mi-am băgat deja cerul și îl am. Și în plus mi-am băgat și de la ăstea. Mi-am băgat efectul de blood fix, dar voi ștergeți și băgați ăsta, că nu se întâmplă nimica. Așa. După ce v-ați băgat... Sunt cele mai Da. bune de-alea. Bun, după ce v-ați băgat FPS, spec, sărim peste bundles, că nu-i nimic interesant, sunt doar bundlele astea. Sound pack-uri. Eu mi-am băgat ăsta, care, uitați, ascultați. Când trage nu se aude. La fel, veniți aici, descărcați, îl instalați, la fel. Puneți pe desktop. El îl are deja instalat. Îl puneți pe desktop, îl deschideți. Și aveți aici două chestii. Aveți Resident-ul și Weapon Player. Click dreapta, Open File Location pe 5M. Și prima oară trebuie să băgăm Resident-ul. Deci, să-l că fac așa. Moduri și aveți aici Resident-ul, care l-am deja, deci nu o să-l mai bag, e același chestie. Și după aia, dați aici înapoi, mergeți la Citizen, Common, Data. Și efectele. Nu, ăsta era... Parcă era la... Nu știu, nu l-am băgat pe ăsta că nu mă ajută cu nimica și nu mai știu unde trebuie să faci, că nu te ajută cu nimica, e doar player-ul. Deci să l-ai băgat. Nu, n-am băgat ăsta, al doilea, că nu te ajută cu nimica, dar Resident-ul e... Ca să știți, dacă vreți să verificați dacă e virus sau nu, intrați pe virus total, băgați cum se cheamă link-ul și vedeți acolo, vă dă dacă e virus sau nu. Da. Deci Bine, s-ar putea să nu vă detecteze virusii. Oricum, nu e virus, vă zic eu, că l-am... Da, nu e virus. Adică vă arăt... Dacă e virus, îi trece jandarmeria peste ăsta. Că n-are voie să Uitați, vă posteze. arăt. Uitați. Ia uite-le câte le are. Da? Și eu le am pe astea. Tracer, da. Uitați. Poate ștergeai ăla. Da? Red, Dark, ăsta, Mario, Coins, astea toate că le veți aici pentru Fabian. Da, Deci nu nu l-am pe interes. Mario Coins. Următorul. Blood Fix-ul. Blood Fix-ul, uitați. E când tragi în ăsta. Să te anunțe. Eu l-am Mario Coins-urile, că-mi plac. Le instalați. Băgați pe desktop. Bine, mai am unul deja, deci nu o să-l păstrez pe ăsta. Așa, îl băgați pe desktop. Închidem asta. Așa, îl deschideți și aveți aici două astea. Blood Fix-ul și Mario Coins-urile. Click dreapta, Open File Location. Application Data. Bun. Intrați pe moduri și la moduri băgați Mario Coins-urile. Dați înapoi Citizen, Common, Data, Efecte și băgați Blood Fix-ul la efecte. Mamă! Așa, după aia avem tracerele. La tracer nu mi-am băgat că poate să spun server dacă te găsește poate să stea bancă, bă, tu ai tracere, da, așa. Deci... Nu prea vrem să le arătăm pe astea. Nu vreau să-l bag, nu vreau să vă dau bani pe server și așa. Kill fix, Da. sărim peste. Kill fix. Kill fix este când omorâți pe cineva, vă dă așa. Eu o să-mi aleg unul la anime reală și cred că mi-l iau pe primul că e frumos. L-au zis prost. Bun. Dacă m-au auzit prost, am zis că o să-l iau pe primul așa, că îmi place. Uitați. Îl omoară cu asta și îl luminează.
Iar te-ai auzit prost. La ăsta o să vă arate că e virus, că nu știu ce e de așa. Dați skip și vedeți, da? Time cycle. Vă zic eu, nu e virus, că l-am și eu instalat. Open file location, application data, citizen, common, data și la time cycle l-aveți pe ăsta. Eu l-am deja dat, dar o să șterg și o să-l bag din nou. Uite, l-am băgat. Așa. Dați ăla că se șterge din recycle bin. Bun. Așa. DLC-urile nu vă pasă că... Uitați, efectiv skin-urile, nu vă trebuie. Rampurile, la fel pentru servere, crosshair, dacă știți să băgați, așa nu o să fac acum alt video. Mie nu trebuie crosshair, că l-am un de la instalat. Ok. Weapon skin, pentru a pe pistol. Aveți... Da, e șmecher ăsta. Mie îmi place asta, Baby Blue. Pentru că Nu-mi place. trage negru. Dar o să-mi bag altul, dacă găsesc unul galben. Are special unul galben. Uitați, Reagan, da? Mo- Pentru a pe pistol. Mamă, ce șmecher e ăla. Aveți diferite chestii. Uitați, să zicem ăsta, da? Da, și ăsta e Red șmecher. AP, îl instalați? Tu l-ai instalat? Ne instalați acum înapoi. Îl Ah. aveți instalat aici. Stai să deschid o leacă open file location ăsta, că așa. Bun, deschideți ce ați instalat cu AP-ul. Și acum să-i bage virus și să Red cânte. AP. Și aveți asta, Red AP RPF. Veniți la application data și la moduri. Uitați, eu am deja Baby Blue RPF și nu o să-l bag pe ăsta că nu îmi place, că e prez și nu-mi place așa de mult. Doar că așa faceți. Cam astea sunt toate. Da, cam astea sunt toate. Da, eu am fost Savage, cu noi a fost Zinon, ne vedem la episodul viitor. Pa, pa!